Bună dimineața! Dintr-un cadru care este foarte inspirant pentru mine, am aici în față Munții Făgăraș. Nu știu dacă pot să împărtășesc. Ia să vedem ce e asta. Nu, cred că nu pot, dar poate am să postez pe Facebook câteva poze. De 2 zile de când mă aflu aici, am în minte ideea de Dumnezeu și m-am gândit cum aș putea lega asta de ce nu este iubirea. Și n-am găsit până în momentul de față decât formula următoare, și anume: iubirea nu este teamă. Și da, o să mă leg în discursul meu de relația mea cu Dumnezeu. În sensul că de mică mi-aduc aminte că erau niște controverse în mintea mea de când mergeam la biserică cu bunica sau cu mama, de ce Dumnezeu permite ca pe mine să mă doară picioarele foarte tare în timp ce stau 2-3 ore la slujba din biserică, ceva de genul ăsta. Și pentru mine mersul la Dumnezeu era dureros atunci, ca și copil. Pentru că, repet, stăteam în picioare câteva ore acolo, pe lângă că mă plictiseam și probabil nu înțelegeam eu mare lucru din discursul preotului, dar trebuia să stau și de atunci a început cumva controversa asta mea, situația asta mea conflictuală în relația cu Dumnezeu. O vreme am lăsat-o baltă, cumva am mers cu valul societății în ce privește relația cu biserica în general și cu Dumnezeu. Dar din momentul în care au apărut copiii în viața mea și au apărut toate grijile și fricile astea legate de cum să-i păstrez pe cei dragi în siguranță, în special, am început iară să-L caut pe Dumnezeu și mai ales din momentul în care au apărut depresiile. Depresiile au apărut imediat după nașterea celui de-al 2-lea copil al meu. Și întrebarea mea nu era mai degrabă de ce permite Dumnezeu să simt durere acolo unde rațional nu am motive foarte clare să simt pierderi sau drame. Sau, da, nu se întâmplau aspecte majore de pierdere în viața mea și eu totuși eram fără chef, fără rost, chiar și cu gânduri de sinucidere. Și bineînțeles că am început să-L caut din nou pe Dumnezeu în ideea că lângă El orice e posibil și orice e mai ușor de acceptat. Tot timpul am invidiat la modul, la modul poate și cu trăire de comparație și de dorință să am și eu ce au ei. Am invidiat acele persoane care cu tot sufletul cred și au încredere că ceea ce numim Dumnezeu este prezent peste tot și este începutul și sfârșitul și nu contează ce se întâmplă în viața lor, își păstrează credința. De la un moment dat am început să asociez existența lui Dumnezeu, am început să-L găsesc într-un fel pe Dumnezeu. L-am căutat o vreme în biserici și în câțiva preoți, dar sufletul meu nu era acolo. Mintea mea era, da, trebuie, cum
uite ce frumos vorbește, ce frumos ți se adresează. Dacă l-am găsit în momente de magie în biserică, în sensul că, uite, acum mi-aduc aminte, înainte ca Andrada să dea admitere, fiica mea cea mare să dea admitere la facultate, m-am dus în biserică și preotul care era acolo, fără nicio introducere, s-a apropiat de mine, mergea prin biserică și s-a apropiat de mine și a zis: unde aveți admitere astăzi, la farmacie sau la medicină? Pentru mine a fost un moment magic, ca și cum omul ăla știa că mă aflu acolo să mă rog pentru fiica mea. Și am zis repede la farmacie. Și m-a oprit și a zis o rugăciune cu mâna lui pe capul meu. Da, a fost un moment de magie și un moment de Dumnezeu din biserică. În rest, l-am găsit pe Dumnezeu în multe lucruri îngrozitor de simple, îngrozitor de nematerialiste, ca să zic așa. Întotdeauna asociez prezența lui Dumnezeu cu, de exemplu, cu mâinile bunicii muncite și pline de cu unghiile negre de tină, de pământ, și zbârcite așa și muncite, da? Mâinile bunicii, acolo am zis e Dumnezeu. Sau l-am găsit pe Dumnezeu într-un moment de urcat pe munte, când am avut o priveliște, nu cred că era cu mult mai diferită decât altele pe care le văzusem mergând pe munte, dar undeva aproape de Negoiu, într-o vale, am avut așa pur și simplu un moment de wow, aici e Dumnezeu. Și chiar am împărtășit copiilor mei că mi-aș dori atunci când mor să împrăștie cenușa mea în acea căldare, ca să zic așa. Așa de tare mi s-a lipit în suflet și am zis acolo e Dumnezeu. L-am mai găsit pe Dumnezeu după un concert, uite, care chiar a avut loc într-o biserică la Cisnădioara, cu membrii formației Anatema, care toată lumea, cei care mă cunosc știu că este formația mea de suflet. L-am găsit acolo în mici povești cu membrii trupei, dar nu atât cu ei, cât cu tot contextul care era acolo, după o furtună care încheiase cumva concertul în unison cu solo-ul de chitară al ultimei piese, și anume era Pink Floyd, Comfortably Numb. Ascultătorii de rock știu foarte bine despre ce vorbesc. Asta era undeva în 2007. Da, acolo a mai fost Dumnezeu, în acel fulger de la sfârșit care a încheiat concertul, în întâlnirea mea magică cu membrii Anatema și nu atât cu ei înșiși ca și oameni, sau oameni de muzică, cât toată magia de după ploaie, plimbarea mea cu Danny, chitaristul trupei, și cu Vio, cu soțul meu de atunci. Toate au fost o magie în care am zis, da, e Dumnezeu. Bineînțeles că Dumnezeu a fost și atunci când i-am avut prima dată în brațe pe copiii mei, când s-au născut. Da. Și toate astea au fost și sunt momente de trăiri intense, în contexte oarecum simple, pe care toți le trăim, nu le cumpărăm, nu au nevoie de multe aspecte materiale. Și ce am găsit definitoriu, așa cumva, în aceste momente, este absența fricii, absența temerii. Și cumva, dacă vreți, uitarea sau lăsat în urmă tot ceea ce părinții, bunicii au definit ca și Dumnezeu pentru mine. Nu contest și repet încă o dată, admir pe toți aceia care reușesc zilnic, săptămânal să-L găsească pe Dumnezeu în discursul unui preot, într-o casă, într-o biserică specială, pentru că este minunat să ai așa de ușor și de frumos la îndemână relația cu Dumnezeu, să o ai la îndemână zilnic, în rugăciuni, în
știu eu, în slujbele religioase, pentru că acolo este un sentiment de siguranță clar. Ceea ce nu n-am putut niciodată să ader la concepțiile astea dihotomice și separatiste, ca să zic așa, în care Dumnezeu este pedeapsă, Dumnezeu este păcat, adică nu, sigur, sau Dumnezeu în opoziție cu diavolul, dacă vreți, sau existența raiului și a iadului, mai ales după moarte. Asta pentru că foarte mult în poveștile cu copiii mei am primit întrebări legate de asta și pur și simplu n-am putut și n-am putut să calc peste ceea ce simt și cred eu și să le spun, da, Dumnezeu te trimite într-un iad dacă nu ești cu minte sau dacă faci păcate. Categoric că toți trei m-au întrebat la un moment dat ce este moartea, ce se întâmplă după, adică problemele astea, nu probleme, întrebările existențiale ale vieții și decât să le ofer un răspuns livrat și prefabricat de societate, am preferat să le prezint anumite incertitudini ale mele și în același timp să adopt o poziție, acum depinde și de vârsta la care au apărut întrebările, dar foarte devreme, de cele mai, la toți trei, cred că undeva la 5, 6, 7 ani. Cel mai des am încercat cumva împreună să construim o lume care este dincolo de lumea asta și în care vom ajunge cu toții și mai ales în care o să-i întâlnim și în care ne așteaptă toți cei dragi care deja au părăsit acest pământ. Și aici, cel mai adesea la copiii mei n-a fost vorba de persoane, pentru că mulțumim la Dumnezeu, uite, nu s-a întâmplat să piardă foarte devreme un bunic sau pe cineva foarte apropiat sau străbunic, s-au întâmplat acum mai devreme cumva, mai ales pentru cei mari. Și, dar mai ales a fost vorba de animăluțele noastre, pentru că eu sunt o mare iubitoare de animale și cumva și ei, în cea mai mare măsură, adică și ei au moștenit, cred că cumva asta, adică toți au o relație specială cu animalele, chiar dacă nu sunt aceleași animale, la fel de ușor de relaționat, să zic, da. De exemplu, Andrada cea mare e mai apropiată, relaționează mai ușor, să zicem, cu căței, dar nu neapărat, cumva pentru că i-am avut. Dragoș, în schimb, este un mare împătimit al pisicilor. Ăsta micu pare să placă în egală măsură orice animăluț. Da, și animăluțele pleacă mai devreme dintre noi și atunci a trebuit cumva să le punem undeva în istoria familiei și într-un loc unde sunt ele acum, pentru că spiritual, categoric că ele sunt încă cu noi, atâta vreme cât le pomenim, cât depănăm amintiri cu ele, dar nu știu, pentru asta mie cum e mai clar un pic cum am făcut, da, de la el a venit ideea, cumva sunt pe o stea și acolo ne așteaptă, petrecem timp împreună cu celelalte animăluțe ale noastre, acum de curând a plecat și tata acolo, bunicul lor și cumva avem o relație cu Dumnezeul din lumea de dincolo, ca să zic așa, nu neapărat definită în stil clasic, dar care ne dă o anumită liniște, ca să zic așa. Și da, Dumnezeu nu este teamă pentru mine și nici pentru copiii mei, sper. Nu neapărat că acolo unde este teamă nu este Dumnezeu,
doar că nu, teama nu mi îngăduie, nu ne îngăduie să poate să-l simțim într-o formă mai pură, ca să zic așa. N-am avut timp nici ieri deloc, zilele astea, să zic, să văd să fiu foarte apropiată feedback-ului care a venit. Am văzut câteva comentarii de la urmăritorii fidele ai canalului de YouTube, să zic așa, cei 2-3. O să aloc niște răspunsuri, pentru că mi-au trezit niște curiozități legate de mine, în primul rând. Și închei prin a vă spune și a reaminti că da, aceste videouri, acest canal începe să-și facă treaba, în sensul că pot să mă accept și să mă iubesc așa cum sunt în aceste videouri, și pot să văd Dumnezeul din mine, fără teamă. Nu spun cuvinte mari, pentru că cu umilință și cu liniște am încrederea că Dumnezeu este în fiecare dintre noi, atâta vreme cât fiecare avem o viziune unică de viață și Dumnezeu este parte din ea, din oricare, chiar dacă nu-L numim așa, chiar dacă are un alt nume, chiar dacă are multă teamă, chiar dacă este menținut acolo de multă teamă, El există și este. Pentru mine este în iubirea pe care o am față de mine, și dacă o am față de mine, pot cu mai multă ușurință să o ofer și celor din jur. Și Dumnezeu este în această profundă respirație pe care am îmbrățișat-o acum și o trimit și către voi. Și în această coțofană, nu știu, cred că este, nu știu ce este, țarcă, dacă nu mă înșel. Vă îmbrățișez încă o dată.